Noi suntem o parte din trupa de teatru ad hoc și am organizat acest eveniment în parteneriat cu Centrul Cultural Pitești. Și acum o să vă prezint colegii mei. El este Treșo. Edi. Ovi. Denisa. Și eu sunt Arminia. Și o să începem. Am zărit lumina, de Marin Soiu. Am zărit lumina pe pământ și am venit și eu să văd ce mai faceți. Sănătoși? Voinici? Cum o mai duceți cu fericirea? Nu, nu-mi răspundeți. N-am timp de răspunsuri. Abia dacă am timp să pun întrebări. Știți? Îmi place aici. E cald, e frumos. Și e atâta lumină încât crește iarba. Iar băiatul ăla se uită la mine cu sufletul. Nu, nu, tinere, nu încerca să mă iubești. O cafea voi bea, totuși, din mâna ta. Îmi place că tu știi să o faci amară. Eu? Fetița asta serioasă ce stăpânți că o ieși cu minte? Strângând la piept cu mâinile amândouă păpușa nouă de care încă mai aduc aminte? Mi-e milă de mânuța ei. De trupul mic și firav și puțin. Mi-e milă ca de un copilaș străin ce ar fi murit de mânsul. Ochii mei. Pe vremea aia nu mă cunoșteam. Oglinzile erau atât de înalte. Odată numai în luciul unui geam am pornit o clipă chipul meu. Am prins în ochi privirea celeilalte și n-am știut că-s eu. Dar într-o zi am coborât din cui o cadră goală în care nu era nimic, decât o fată. O fată cu priviri căprui. Ca un pisoi prostuț și mic, am cercetat pieziși. Teamă vedenia stângat. Am râs, săraca. Tare mititică. A râs și ea. Ai și mătat cercei? De ce nu vrei să fii o leacă încoace? Dar mâna care o căuta pe ei a pipăit zadarnic sticla, ramă, și spământată am fugit la mamă. Azi, din fetița aia, nu mai este decât o poză ștersă și o poveste. Cu ochii mari, cu cercelușii din ureche, mi-a adormit păpușa veche pe scăuieșul din grădină. În suflet, printre cioburi de lumină. Dar de Crăciun, când fulgi sub sir de fum coboară liniște pe suflet și pe drum, când bate în geamuri cea din tâi colindă, eu simt. Din întunericul uitat în mine, eu simt cum iese încetişor fetița din oglindă. Cum își deschide ochii mari și vii și îmi cere iarăși râs și jucării. La bodega, de Ion Criveagă. N-ai intrat în grabă, la bodega, la trei coame, și pe kelnerul întreabă, ce ai pe listă, că mi-e foame. Kelnerul, dup reverență, spre client privirea și plimbă și răspunde cu prudență, am o limbă, dar ce limbă. Limbă nu mă răspunde, n-ai acru la figură. Nu pot să mănânc un lucru ce-i la animale în gură. Bine a răspuns garsonul. Vesel, cu o idee nouă, nu mâncați ce am în gură. Să vă fac vreo două ouă.
Uite, îți încredințez acești lei. Ia-i și învață-i să iubească cum tu nu m-ai putut iubi. Învață-i să se hrănească din eternul farmec al pândei. Învață-i să ucidă cu grație îndelung, alintându-și preada, amețitor mișcându-și coada. Învață-i să fie tot ce n-ai fost tu pentru mine. Și când nu mai poți cu ei, am să-i învăț eu cum să pui pe picioare inima cu 40 de gheare. Am să le povestesc eu de căldura ta de portocală și de pui de pisică pe care nu m-ai lăsat niciodată să o cunosc. Știu că tot ce-mi lipsește de la tine nu a fost niciodată acolo. Leii soarelui meu au pierit, roși de umbrele serii albine. Leii San Marinei de Marina Lazar. Domnul Artur de Ileana Mălăncioiu. Domnul Artur cede la gura sobei. Nu vă este urât singur? L-am întrebat. Nu sunt singur, m-a liniștit. Sunt pitulicile. Și-a deschis ușa sobei de mi le-a arătat. Nu te speria, mi-a spus. Nu li se întâmplă nimic. Pitulicile sunt foarte rezistente la foc și, într-adevăr, le-am văzut stând pe o grămadă de jar, ca pe un nou clocit ajuns la soroc. Ba chiar am auzit cum ciorunește ușor în coaja de foc a oului și am văzut aerea cum iese din el întâiul pui al noului. Neam de păsări fără ghiare și fără creastă și fără gușă, care cântau în soba domnului Arthur într-un cuib de cenușă. Suflet la răspândie de flori Cristea. Mă tot gândesc să plec, să plec, dar unde și din care găr? Mai pleacă trenul cu amintiri, de azi spre ziua cea de ieri. Ce drumuri se întorc din drum, când nu mai văd drum înainte și câte nerostite gânduri se sunt ucidați în cuvinte? Cum poate un suflet tras pe roată să pară întreg când nu mai e, când pe sub haina ce-o poartă să-l bate și colț în sfâșie? Cum pot doi ochi în ei să poarte seninul cer, când norii nei, norii grei, ia pas atât de crunt pe proape, stingând luminile din ei, de veți vedea un tren, o gară, ce par uitate într-o poveste. Chiar de ciudate ori să vă pară, vă rog frumos să-mi dați de veste. Aud, de Ana Blandian. Aud cum pășește cineva după mine în lună și pune semințe de flori în urmele tălpilor mele. Un pas înțelept, albăstrele. Un pas greșit, mătrăbună. Aud cum pășește cineva după mine în soare și pune ouă de păsări în urmele tălpilor mele. Un pas înțelept, turturele. Un pas greșit, cântătoare. Aud cum pășește cineva după mine în vecie și pune cuvinte în urmele tălpilor mele. Un pas înțelept, ghilimele. Un pas greșit, poezie. Unde vă duce, domnule? De Ion Caraion. Unde vă duce, domnule? În grădina somnule. Ce să faceți, domnule? Să mă împuște, domnule. Ca o gloanțe, domnule? Că au vreme, somnule. Unde vă îngroapă, domnule? Sub zăpadă, somnule. Vă e frică, domnule? Îmi e scârbă, somnule. Cui să-i spunem, domnule? Iadurilor, somnule. Va fi bine, domnule? Va fi seara, somnule. Aveți rude, domnule? Am pe nimeni, somnule. Vreți o cupă, domnule? Cât mă costă, somnule? N-are a face, domnule. De o trăguri, somnule? Nu vreți cupa, domnule? Sparge-o în țăndăr, somnule. Să vă plângem, domnule? N-are a face, somnule. Noapte bună, domnule. Dorm cu mine, somnule. Eu dorm singur, domnule. Eu mor singur, somnule. Noapte bună, domnule! Noapte bună, somnule! Ce va rămâne oare de luminița Amalie? Ce să rămână oare după noi? Vreo urmă încustată în noroi? Vreo amintire cum că am fost aici, atât de mici, de mici, atât de mici? În care ochi ne vom adăposti când umbrelor ne vom adăugi? În care flori oare vom lăsima? Ce icoane ne vom imprima? Vă ști copiii lumii că am fost? Că am căutat să ne aflăm vreun rost?
cenușa noastră, unde va cădea când în ecoul ne vom străvedea? În ce muzee oare am fi expuși, în care chei, ce latute, ce uși? Ce va rămâne oare pe pământ când toți încet ne-o stinge din cuvânt? Vor inventa străinii vreun muzeu în care pune suflete și-un eu? Vor fi vitrine pline de simțiri? Ne-am reîntoarce noi din amintiri? Vor ști urmașii noștri că am iubit? Că vii am fost atât cât am simțit? Ne-or pironi privirile în vid? Vor ști povestea fiecărui rid? Și nopții în care mulți ne zbârfăleam, când mugurii durerii înfloream? Va ști oricineva că am existat? Că am fost zidiți din abis și păcat? Ce o să rămână oare după noi? Vom fi spălați, doar colp ce-i stins de ploi. Atât suntem acum, când ne simțim, cât ne iubim acum, cât ne iubim. Riști de Evelina Olteanu. Stau ascunse în gândul meu tot felul de nebunii, ce atârnă atât de greu încât aș nebuni dacă le-aș hrăni. Stau ascunse în inimă tot felul de nume, unele încă mă cheamă, dar de ce anume? Stau ascunse în suflet tot felul de remușcări ce visează la perfect, râzând, riști să pari nebun, plângând, riști să pari sentimental, întinzând o mână cuiva, riști să te implici, arătându-ți sentimentele, riști să te arăți pe tine însuși. Vorbind în fața mulțimii despre ideile și visurile tale, riști să pierzi. Iubind, riști să nu fii iubit la rândul tău. Trăind, riști să mori. Sperând, riști să disperi. Încercând măcar, riști să dai greș. Dar dacă nu riști nimic, nu faci nimic. Nu ai nimic, nu ești nimic. Actorul, Adrian Păunescu. O, biet actor. O, biet artist. Rolurile mor. Viața e un teatru trist. Actorul a ieșit în stradă să-și cumpere ceva salam. Era în haine de paradă, ca voievod peste un neam. Printre mașini, printre tramvaie, actorul se grăbea firesc. Urma să vină un nor de ploaie. Perucile se deslipesc. Și când s-a așezat la coadă, cu baloș, mantie și scut, deodată oamenii din stradă, ca voievod, l-au cunoscut. S-au dat deoparte cu sfială, mulțimea toată murmura, văzându-i hainele de gală, să ne trăiești măria ta. Republicani, mă rog cu toții, descoperiră alt mod. Te-a dat cuvânt la noi emoții și se închinau la voievod. Dar ploaia a venit deodată și ei văzând cu ochii lor întreaga ei față demachiată, i-au aruncat un fel de plată. Lăsați-l dracu un actor. O, biet actor. O, biet artist. Rolurile mor. Viața e ca un teatru trist. Dreptul la întrebare, de Adrian Păunescu. Din toate drepturile lumii, pe unul singur nu-l cedez. E strategia mea inimă și este singurul meu crez. Nu-l dau chiar dacă vin la mine. Toate statuile, călări, e dreptul meu la îndoială și de a pune întrebări. Nu l-a epuizat nici Hamlet, deși l-a folosit de ajuns. Cred în puterea întrebării, chiar dacă nu-i găsesc răspuns. Ea mi-e religie în viață, cu ea termin, cu ea încep. Eu, simplu cetățean al lumii, măcar atât mai am. Întreb, cu pumnii mei strânși în fața morții, la fel copiii mii cultiv, cu neamul omenesc de-a pururi să fie interrogativ. Singura certitudine din viața mea ești tu, Sorin Lucar. Nu cred în predestinare și nu sunt fatalist, dar știu că sănătatea mea e șubredă, iar speranța de viață mi se împuținează pe zi ce trece. Știu că m-am născut cu mult timp înainte de a mă naște, dar asta n-are nicio relevanță pentru astrologie. Nu cred în semne astrale și nu mă uit la TV, dar cred în ingenuitatea savanților și nebunia psălcilor plângătoare. Salix Albatristus. Îmi plac serile ploioase și vata de zahăr. Îmi plac cochiile mercilor și golurile de aer, în care te poți ascunde fără să fii văzut, în care poți hiberna în voie ascultând nocturna nouă lui Chopin.
I could listen to this for the rest of my life. Singura certitudine din viața mea ești tu. Nu taxele, nu moartea. N-am aflat de ce perioada sărbătorilor este cea mai tristă din an. Dar știu la ce sunt bune marketingul și networkingul. Pentru viața sănătoasă, faceți dragoste cel puțin 30 de minute pe zi. Dragoste. Nu sex. Dacă nu cer prea mult, de Marin Sorescu, ce ai luat cu tine dacă se ar pune problema să faci zilnic naveta între rai și iad, ca să ții niște cursuri? O carte, o sticlă cu vin și o femeie, doamne, dacă nu-ți cer prea mult. Cer prea mult, îți tăiem femeia. Te-ar ține de vorbă, ți-ar împuia capul cu fleacul și n-ai avea timp să-ți pregătești cursul. Te implor, tai în cartea. O scriu eu, doamne, dacă am lângă mine o sticlă de vin și o femeie. Asta aș dori, dacă nu cer prea mult. Cer prea mult. Ce ai dori să iei cu tine dacă s-ar pune problema să faci zilnic naveta între rai și iad, ca să ții niște cursuri? O sticlă de vin și o femeie, dacă nu cer prea mult. Ai mai cerut asta odată. De ce te încăpățânezi? E prea mult, ți-am spus. Îți tăiem femeia. Ce tot ai cu ea? Ce atâta prigoană? Mai bine tăiați-mi vinul. Mă moleșește și n-aș mai putea să-mi pregătesc cursul. Inspirându-mă din ochii iubitei. Tăcere, minute lungi, poate chiar veșnicii. Lăsându-mi se timp pentru uitare. Ce ai dori să iei cu tine dacă s-ar pune problema să faci zilnic naveta între rai și iad, ca să ții niște cursuri? O femeie, doamne, dacă nu cer prea mult. Cer prea mult, îți tăiem femeia. Atunci tai mai bine cursurile, tai-mi iadul și raiul. Ori totul, ori nimic. Aș face drumul între rai și iad degeaba. Cum să-i sperii și să-i înficoșez pe păcătoșii din iad dacă n-am femeia, material didactic, să le arăt? Cum să-i înalți pe drepții din rai dacă n-am cartea să o tălmăcesc? Cum să suport eu drumul și diferențele de temperatură, luminozitate și presiune dintre rai și iad dacă n-am vinul să-mi dea curaj? Am să interpretez o melodie numită Tu, de la Democa. Lumea se întreabă cum același pământ ține doi nebuni ca noi în același timp. Lumea se întreabă cum, dar lumea nu știe. Nu ne ținem de pământ, nu ne ținem de mână. Lumea am lăsat-o în urmă, n-ar fi fost ca și când. Tot ce vreau acum, cu buzele să mă alind, la piept să te strâng, înveți să te cânt. Tu ești refrenul vieții mele. Am să te aștept acolo unde șanse nu sunt, de chiar și zeii au căzut, acolo unde nu există loc pentru început. Am să te aștept acolo unde șanse sunt, de chiar și zeii au căzut, acolo unde valorile au spălat toate visele. Și din când în când doar ardierea de vânt mai aduce doar sare și nisip. Lumea se întreabă cum, doar pentru noi doi, soarele mai stă un pic și se scaldă în zori. Lumea se întreabă cum, dar mie nu îmi pasă. Zorii sunt făcuți din șoaptele și visele noastre. Tu ai dansat cu zâmbete ușor în viața mea. Mi-ai spus că îmi vei fi alături când lumea tăcea. Când primăvara a plecat, doar tu mi-ai promis. Mi-ai adus în suflet focul când luminile s-au stins. Am să te aștept acolo unde șanse nu sunt, de chiar și zeii au căzut, acolo unde nu există loc pentru început. Am să te aștept acolo unde valorile au spălat toate visele. Și din când în când doar adierea de vânt mai aduce doar sare și nisip. Oh, oh, oh.
Ce am învățat trăind, de Mircea Cărtărescu. Viața trece. În toată chestia asta. Mulțumim foarte mult că ați fost aici și e super genial că avem atâția oameni în fața noastră, nu ne așteptați, sincer. Și vă mai așteptăm cu drag și la alte ediții. O să vă invităm să ne mai invitați. Cu tot dragul, cu tot dragul.